Hrisoavele pomenesc de Volovăț încă de la descălecatul lui Bogdan. Comună cu circa 5.000 de locuitori, Volovățul se află în nordul județului Suceava, lipit la sudul Rădăuțiului, de parcă ar fi un cartier al acestuia. Ce se distinge cu pregnanță la săteni, după ce îi cunoști mai îndeaproape, este un fel de mândrie neostentativă pe care o poartă cu naturalețe, o dorință de a arăta necontenit că volovicianul este diferit de ceilalți. De la cât de diferit și până la fenomenul chicușurilor, o febră ce a cuprins zeci de ani întregul sat nu este decât un pas. Este denumirea uzuală a compusului dietileter. Este un compus cu o istorie aparte, deoarece în medicină a fost folosit cândva ca și anestezic. În industrie este un foarte bun solvent. În stare pură este un lichid, este volatil, este stocat în sticluțe, fumurii, închise hermetic. Mirosirea, așa cum știți, nu se face direct, întotdeauna se face o mirosire indirectă. Observați că el este, în momentul în care o să treacă pe la voi dopul, o să vedeți că el este aromat, are un miros specific. Ce pot să spun despre eter? N-am fost un elev bun la chimie. La noi, la eter, oamenii din Volovăț le spuneau chicușuri, nu eter. Oamenii din comuna Volovăț consumau această licoare ca și băutură. La toate evenimentele, la hramul comunei, la nunți, la botezuri, chiar și în duminici, când gospodarii satului se adunau la crâșmă, se consuma chicușuri. Nu cred că este om din comună care să nu fie consumat sub o formă sau alta această licoare. Inclusiv eu. În 1979, scriitorul Dragoș Vicol pomenește în Cerbul Singuratic de satul Volovăț și de chicușuri, un amestec de eter cu rachiu. Băute în stare pură sau în amestec cu diverse băuturi, chicușurile sunt nelipsite la nunți, botezuri, hramuri și alte sărbători ale satului. Bea toată lumea, tineri, bătrâni și femei. Prima dată a fost veterinară și le folosea la cai la uns rănile. Dacă calul se stricuia la picioare sau se calca, cu eter se vindecă foarte. Oamenii au zis, dacă s-o taie la o mână, punea chicușuri, e drept. Eu puneam și eu. Într-acea zi se vindeca, se usca. Deși se zice chicușuri. Nu putea să bei mult, câteva picături. Fiecare comună are accentul lui. Aici îi zicea chicurușă, nu zicea picurușă, chicurușă, ca așa pe limbajul nostru. De unde a venit numele ăsta de chicușuri? Nu a putut să-i pronunță chicurușuri sau picușuri sau altfel, care nu poate, nici nu știe încă cum se pronunță bine, ca limba străină pronunță altfel. Și zice, vă dau chicușuri, o zis. El, că o zis așa, chicușuri, o întrebă, mai bei chicușuri? Mai bei chicușuri? Hai tăți, că ți era, bei și tu chicușuri. Și a rămas vorba asta a chicușuri și astăzi. Eter vine așa, era un fel de anascozic pentru operații, pentru... Da. Nu era pentru... Pentru anestezii. Dar noi... Da. Și apoi când meream undeva, prima dată punem la chicușuri, nu lăsa oler, care era chiuș și s-a apucat de chicușuri. Până nu se bea vreo două chicușuri la o nuntă sau la o strânsură sau ceva, nu era hramul ca lumea, asta era lege. Veneau băieți din comunile astea roate. Când am născut eu, zic, 100 de ani de atunci când se bea chicușul. Aici pe deal era o babucă, îi spunea Panașoia. Și eu scos cavalerii, baitanii, eu scos în gară la Panașoia. Aici, ei când se îmbracau național să meargă la o distracție și la
petrești, la o strânsură, la o nuntă, mereu întâi și luau câte un paharel, dar baba avea un paharel, era plin cu sticle și ți se părea că e plin cu chicușuri. Dar el era numai un picuț rămas sus, că el era plin cu sticle, turnat așa. Și apoi dădea 5 lei, 10 lei pe un pahar și plecau. Seara vineau iar, acolo era ca la, să spunem, gară la Panașoaia. 3 lei un paharel de seară. Noi toți prin gândință beam, ne aduceam cu apă, pe așa că cu mai mare beam cu sticluță. De încolo, duminica, meream prin alte sate, tot miroasă de la noi chicușă. Apoi toți ne întrebau ceilalți, bă, nu mai avea să-ți dai și nouă, să dai, că mai aveam, mai dam la plete, la să. Pe la clești, pe la șezători, pe la ore, luam câte o sticluță, puneam în rachiu, beam și gol, că nu era. Așa era atunci. Acum, cu timpul s-au mai trecut și oamenii s-au mai trecut și aici, și aici tinerii, sau în piele acum. Cum ați mai bătrâni, mai slab, dar tot aș lua un paharel așa. Într-un an de Crăciun nu prea fost băutură, nici a fost, numai eter am băut. Tot prin sat, pe unii era numai de eter. O măr, s-a trecut Crăciunul și fără rachiul, numai cu chicușul. Oficial n-avea în bufet, dar avea pe ascuns. De băut se bea, dar ca să vândă el oficial, să-l prindă că vinde, nu avea voie. Dar pe ascuns avea. Da. Și luam, dacă nu aveam de-aparte, ne vindea bufetarul. O sticluță și un kil de rachiu alb, aducea de la București el și vindea. Și nu i-a dat mai mult, bătrânii pentru stomac, pentru așa, de pus în rachiu, mai punea și leuștean, dar chicușul era ceva obișnuit aici. La hram, când veneau oameni străini la hram, gata, îmi dăm rachiu cu chicușul de la Volovicea de Șerea, care nu știa să se înădușe. Inhala vaporile la el și se oprea respirația, dar el revenea. Dar ca să moară nu a murit. Dar mai mulți le știau abia, nu inhala vapori, nu tragea aer în timp. Le beam ca apa, beam, dar nu trag în plămân vaporii. De la spital provine prima dată. Lumea le aducea de la București, unii putea, un fel de... Ele nu era în comerț, nu mă face rost la negru așa cumva și s-au obișnuit săracile. Ba, prima dată a fost pentru un fel de narcoză, la chirurgii se vorbea. Adornea lumea, acum ești alții, nu o crapa niciunul. O seamă era tare, nu erau obișnuiți, când beau jumătate de pahar, se înadușea ceva ieșit din comun. Cel mai mult s-a consumat în rachiu alb, cum era, am dispărut. Cu sacara pe dânsul provine. Cel mai bine se lovea, așa cu vodcă, dar cu cel mai mult. Vinea la joc, la hor, la strânsuri, peste locul, o serie de geambași de ăștia, cu sticluța, cu un paharel micuț. Și da, cu 3 lei, cum era atunci paharul. Îmbla ca rața după apă, după chicușul. Și pe haine, dacă dai miroasă, vă zi două. Eu așa, de leagă, zic, nu mai viu omul, moșneagă. Ne-am dus în Orșova la muncă, poate vreo 40-50 de cetățeni din sat, muncitori. Când s-a făcut șantierul acela, că s-au mutat Orșova veche, vreo 13 comuni și cimitirile s-au mutat. Într-o duminică era un cetățean de aici, de pe deal Robu, Ștefan Trăiește, au făcut armata acolo. Și aveam că surori de astea care pe la policlinică, pe la cunoștea pe el la 2 ani de armată au făcut. Și fiindcă se cunoșteau, ele amu erau bucătărease la șantierul ăla. Îl cunoșteau pe el și ne-au dat eter și ne-am dus pe malul Dunării la un restaurant de calitate superioară. Să ne distrăm acolo cu bere, cu băutură, mici, printre care am luat și eter, chicușuri. Acolo erau oameni dezbrăcați ca duminica, oameni nu au văzut în viața lor așa ceva. Și că am băut eter și când dădeam să
dăm gazele cele afară, unul dădea foc cu chibritul și îi lua foc până în gât. Și încet au început oamenii aceia să se care de acolo, au zis că l-avem pe dracu noi. Zău, pe cuvânt vă spun, pe sinceritate, au spus, bă, uite acolo, iasă foc din gură, ce-o fac ăștia? Un om mai slab de înger, așa, fricos, le lua pe zahăr. Punea zahăr în lingură și punea eter de ceara și îl înghițea. Era zahăr. Zahăr, lopățele de alea, cub. În 16 octombrie 1846, Morton exclama la ora 10 și 15 minute: Domnule doctor, pacientul dumneavoastră este pregătit. Se afla în sala de operații a spitalului din Boston, Massachusetts, unde chirurgul Warren a efectuat o intervenție chirurgicală în fața unui public în care erau studenți și medici și a extirpat o tumoră vasculară congenitală unui tânăr de 20 de ani, tipograf și editor. La trezire, pacientul a declarat că n-a simțit niciun fel de durere. Pe vremea aceea nu exista internet. Totuși, informația s-a propagat cu o viteză uluitoare și doar la 112 zile, în 5 februarie 1847, la Spitalul Militar din Timișoara, doctorul Matthews Musil efectuează o operație sub anestezie cu eter pentru pacientul Nicolae Munteanu. Începuse epoca de aur a anesteziei cu eter, care avea să dureze până în jurul anilor 1965-70. Eterul a avut și alte tentative de a fi utilizat în medicină. Prin 1794, doctorul Pearson administra eter pe cale bucală pentru pacienți cu tuberculoză, cu gripă, cu litiază biliară sau cu scorbut. Rezultatele au fost total nesatisfăcătoare și mai mult decât atât, pacienții tolerau greu picăturile de eter pentru că acestea produceau greață și vărsături. Prin 1800, un farmacist, Hoffman, are ideea de a combina eterul cu alcoolul etilic și obține picăturile care i-au purtat numele. În concentrații și cantități mici, fie pe cale inhalatorie, fie pe cale buvabilă, eterul determină o stare de excitație, de euforie, care poate merge până la delir, cu halucinații vizuale și auditive și cu hiperexcitabilitate sexuală. O asemenea stare se numește beție eterică. Se aseamănă mai puțin cu beția alcoolică și mai mult cu efectele cocainei. De altfel, eterul se și utilizează pentru obținerea cocainei bază. Consumat în cantități mici, dar cu regularitate, eterul poate determina o stare de dependență, ca și alcoolul și cocaina, care se numește eteromanie. În saloanele lumii bune din secolul al XIX-lea, eterul, în combinație cu alcoolul, de obicei sub forma unor picături, era folosit ca euforizant sub denumirea de medicament de divertisment. Îl foloseau mai ales femeile, pentru că la acea vreme nu era de bon ton ca ele să consume băuturi alcoolice ca atare. Era însă de bon ton să leșine la aflarea unor știri proaste, mai ales în decepțiile amoroase. Pentru trezirea lor se folosea atunci un flacon cu eter aflat întotdeauna la îndemână, care era fluturat pe sub nări. Pentru femeile de categorie socială mai joasă, o pereche de palme avea același efect, dar desigur mai puțin elegant. Ulterior, eterul a fost abandonat, atât în medicină, unde au apărut anestezice mult mai puternice, cu efecte nocive mai mici și cu predictibilitate mai mare. De asemenea, a fost abandonat și ca substanță euforizantă, pentru că au apărut droguri mai purificate, mai sofisticate. Ultimele utilizatoare ale eterului rămân însă tot femeile, pentru că acesta, fiind un foarte bun solvent, îndepărtează cu ușurință urmele de ojă de pe unghii. Astăzi, cârciuma veche din mijlocul satului este o ruină și tocmai când să crezi că fenomenul chicușurilor a
Câțiva bătrâni mai desfac o sticluță de eter într-o aducere aminte. Vorba aia, eu fără făină în casă am mai rămas, dar fără chicușuri niciodată. Pentru un moment te faceai, o jumătate de oră nu mai judicai, erai beat. Dacă erai beat, Te beai trezeai. chicușuri, răgâiai, cum se spune. Da. Da? Și îți revine. Te dezbatai, erai limpede. Da. Dar pentru un moment erai Zapasit de cap. gata, Era un fel de ca droguri. ca un fel de drog. La noi în comună s-a obișnuit de foarte mult timp, eram încă copil mic, când se bea. Mai târziu, când eram ficior, prin 50, 47-50, eram ficior, orice ficior, dacă meream la bufet, nu mirosea la el sau la horă, a chicușuri, nu era ficior. La o nuntă, dacă nu era eter, rămânea rachiul pe masă, dar dacă era eter, nu rămânea nimic, băuturi spiritoase de astea, rămânea vinurile și ce mai era pe acolo. Dar dacă punea eter, nu le rămânea, că beau până la 12 ziua, a doua zi după nuntă, încă erau oameni pe acolo la băut. Și când nu era eter, la 5 dimineața nu mai era nici, că rămâneau numai ruinile nunții. Foarte asta dizolvă grăsime. Tensiunea. De tensiune scap, eu am 12 cu 7, 13 cu 7 tensiune și sunt bolnav de inimă. Dacă aș fi cu tensiune, eu aș fi mort. Chicușurile scadea pentru că nu mai disfundă vinile. Și tensiunea scade cu chicușul. Vine la normal. Și odată v-am spus că eram bolnav, tot de inimă, și am la doctor Stanciulescu la oraș și mi-a spus să fac operație, că mor. Și am venit în sat, duminica, fără să știu că sunt bune de vindicat, am băut chicușuri. Dar multe, am băut aproape sticluță de asta. Peste câteva zile nu m-a durut inima și 20 de ani n-am o grijă. Mă durea așa pe nuntă și am băut chicușuri și am întrebat de un doctor, zic, uite, am avut așa, așa. Dar el, și zic, eu trecut, dar ce e cu ceilalți? Zic, da, am băut chicușuri, ridea și doctorul ăla. Și i-a dat peste cap. I-a dat o arțetă așa. Așa e pe unii merge, face drum așa cum merge apa caldă pe un mât. Chicușuri de astea. Meream cu vagonul cu cartofi, cu mere de aici, castraveți, și am dus lui un butoier de castraveți acolo și de cartofi o dă saș. Și ce să dea el, să dăm niște chicușuri. Și mi-a dat 2 fiole de asta, de chicușuri de astea. Și când am mers în piață, mirosea chicușuri, că eu am băusem acolo. Și-o trimis pe paznic după mine, unii cad jos să mă aducă cu salvarea. Credea că ei nu știau ce s astea. Și când am venit în piață și mirosea la tăți, le-am dat și-o băut, și-o făcut cruce și numai așa ceva n-am văzut. La noi e ceva obișnuit asta. Băi, și eu fără făină am rămas, dar fără chicușuri nu. Când vineai la o nuntă, se făcea aici, nu trebuie să îmbli cu lumanarea, am upit la căs, care mai are o sticluță zvârlită printr-un praf, ceva, pe un șandrama. Găseai sticluța aruncate. El de fie chicușuri, băi, că a fost, dacă venea din altă țară, din alt sat, într-adevăr că a fost la polovăză, că mirosea. frumos. Păi ajută să-ți pui stomacul în funcțiune, așa. O babucă aici au trăit 97 de ani, de la vârsta de 50 de ani, numai cu eterul a putut supraviețui, că era stomacul putrede în ea. Și lua eter zilnic și mânca bine baba și a trăit 97 de ani. Avea o rană, spunea ea, pe stomac, de așa natură încât cerea stomacul ei, deci la 50 de ani numai în eter a trăit, pentru faptul să poată mânca. Era miros, în căminul cultural era miros câte o săptămână de eter. O săptămână mirosa pereți, intra în pereți mirosul acela de eter. Era și la farmacie. În Rădău smeream vinerea sau duminica smeream la farmacie și ne dau un baril micuț, așa cât un degetar, și beam acolo. Nu era interzis. La spital îmi dădea totdeauna, luam câte o sticluță și duminica beam cu fișorii cu rachiu. Nu poți fi farmacist în comuna Volovăț și să nu știi ce înseamnă chicușuri. Dacă până la Revoluție sătenii și-au procurat eterul etilic din farmaciile și spitalele altor localități,
Odată cu înființarea farmaciilor locale din Volovăți, farmaciștii au primit cereri de eter etilic. Legea farmaciei interzice însă comercializarea acestui produs. Probabil, din această cauză, fenomenul chicușurilor este pe cale de dispariție la Volovăți. Ca și primar al comunei vă pot spune că astăzi cu siguranță în comună nu se mai consumă eter pentru că nu se mai găsește. Dar nu pot să nu mi-aduc aminte de această fântână unde cu ani în urmă în sărbători se adunau gospodarii satului și veneau și luau apă din această fântână pentru a bea eter și după aia a stinge cu apă. Mai în glumă, mai în serios, un verișor de-al meu care locuiește aici în zonă, după fiecare sărbătoare spunea că când ne întâlneam, bă, ce faci? Bine, ce-ai făcut? Păi am muncit și am mâncat din nou mămăligă cu chicușuri. Pentru că, probabil în glumă, unii din consumatorii de eter mai dădeau câte 2-3 picături și în această fântână. Și automat toți vecinii care luau apă din această fântână consumau a doua zi, a treia zi apă cu eter. Deci cel puțin apa avea mirosul specific de eter care se pierdea în timp, în 2-3 zile se pierdea, dar după ce se turna în apă eterul, mirosul de eter persista. Și vecinii de aici, glumind, spuneau că mănâncă mămăligă cu chicușuri. Din ce știu eu, eram copil când am auzit o poveste, cred că am și citit-o în ziar, în Zor Noi. Nu știu de cine era scris articolul, dar cu siguranță mi-aduc aminte perfect că se spunea că eram singura localitate din România unde se consuma eterul. Acum nu știu, că n-am studiat, n-am aprofundat cazul, dar cu siguranță n-am mai auzit nicăieri să consume această băutură.